Bună ziua! Suntem de la Detocnița și oferim serviciul flori pentru tine. Am venit aici pentru că cineva a solicitat o surpriză pentru tine, Irina. Acest coș cu flori este pentru tine. Și cum crezi? Cine ne-a rugat să ți-l transmitem? Nu știu. Soțul sau părinții, bunei. Ca să te ajutăm, această surpriză vine de peste hotare. Din partea bunicii. În Italia. Ascultă și mesajul care este pentru tine. Este din partea bunicii Lucia, care este în Italia. La mulți ani, scumpa mea nepoțică. Azi e o zi specială pentru tine. De aceea m-am decis să o mai colorez un pic și să te surprind cu un braț imens de emoții, însoțite de cele mai frumoase felicitări cu prilejul zilei tale de naștere. Îți doresc multă sănătate, să fii mereu fericită și cu zâmbetul pe buze. Îți doresc să te ferească Dumnezeu de tot ceea ce e rău, să lumineze orice gând și pas al vieții, să ai rezultate frumoase și să fii mulțumită de alegerea ta. Chiar dacă sunt departe, să știi că oricând brațele mele sunt deschise pentru tine. Te iubesc, te cuprind dulce și îți spun la mulți ani. Acesta este mesajul transmis de bunica ta, Lucia, din Italia, care îți urează la mulți ani. Tu îi spui ceva? Îi mulțumesc că mi-a spus de mult bunicăi, că mereu este alături de mine, la greu și la bine. Părinților le mulțumesc, soțului mulțumesc că tot timpul este alături de mine și bunicăi Maria îi mulțumesc că tot timpul mă ajută și este alături. Vă mulțumesc frumos! Sărbătoresc în sânul familiei cu soțul, bunelul, fratele, mama. Părinții, toți. Aici. Eu aș vrea să felicit cu această zi frumoasă și mulțumesc că a fost permanent o fată grijulie, cu minte. Și mulțumesc și doresc mult sănătate, un drum bun în viață și să fii stimată de toți din jur. Bună ziua, scumpa mea Irina, te felicit cu ziua ta, îți doresc mult sănătate, fericire, toate visele care le ai să-ți revii frumoase, să-ți revii în realitate, mult succes în viață, noroc, sănătate și iubire de la toți. Lele, îți doresc mult sănătate, bucurie și să mulți ani înainte. Irina, mama îți dorește mult sănătate, bucurie, pace, fericire și mă alătur și eu la cuvintele Cusca. Și sănătoasă, cu mulți ani. O floare poate alunga din ochi mâhnirea, o floare poate altul suflet încărzi. O floare aduce de atâta ori iubirea, iar lumea fără flori ce tristă ar mai fi. Eu le ador pe toate, tu știi prea bine că nu e floare să nu-mi placă pe pământ. Dar crizantemele îmi amintesc de tine și de aceea eu cu inima le simt. Crizanteme, flori de dor, cu aromă dulce-amară, în toamna lor e atâta primăvară. Crizanteme, flori târzii și mereu împătătoare, fără de ele ce m-aș face oare?